clădiri. Contra greutate. Ne rupem picioarele. Știi că aici sunt chestiile alea de canal și nu. Intrăm într-o clădire, unii într-o parte, unii în cealaltă și ceva de genul. Nu între clădiri, că degeaba știm terenul. Doamne, De intrat în camera aia din spate și în camera asta de aici din spate. Și frumos din cameră în cameră. Da. Putem juca o statică atunci, că suntem 5 cu 6 și unul o static. Și ăla ce stă și belește pe Staticul poate să meargă după noi, dar în momentul După care din noi? După noi, adică după aia. VIP, până la urmă va fi VIP. Mai simplu, punem undeva în mijloc o chestie care ajunge prin dezamursare, ceva, căcat. Nu cu o static, atunci la ce pula mea. Care ajunge primul, hai să ne apucăm o bombă. O chestie din asta. Dar nu e chestie de fugit, O bombă aprinsă. e chestie de asic. Un light stick și ăla l-ai rupt. Și cum îl găsești? Nu, că Cu lanterna. care e mișto, îl pui fără să rup. Aia zic, tu fără să rup. El îl pune, nu? Că el e persoana care nu știe, noi nu trebuie să știm unde e Niciunul dintre noi, da. Corect. Exact, exact. sticul. Trebuie să-l pui tu undeva în Tu l-ascunzi.